inițial am vrut să iau avionul din aeroport, dar s-a întâmplat asta. Nu. Salutare toată lumea, eu sunt Zoe, astăzi vom face un nou videoclip cu joculețul acesta, seamănă foarte mult cu GTA. Băi, aoleu, ce prost sunt. Mor. Așa, am murit și aștept să vină poliția. Așa vine acum. Mulțumesc. Am vrut să le fur mașina, tot. Ok, acum stați puțin, îmi voi sta să mergem aici. Și voi porni filmarea când voi ajunge. Ok. Și suntem foarte aproape. Da, haideți să luăm elicopterul, zic. Am să mor. Nu am să mor. Ok, am luat elicopterul. Acum ne vom arunca de pe cel mai înalt bloc. Aoleu! De pe cel mai înalt bloc. Perfect. Haide, voi porni filmarea când ajung. Ok, și suntem aproape de cel mai înalt bloc. Am să mă arunc de aici. Wow! Nu. Mamă, asta da căzătură. Bă. M-am murit. Deci, nu am murit. Ce se întâmplă? De ce nu am murit? Trebuia să fiu mort. Ciudat. Am fost Zvan, noi ne revedem data viitoare.